patru ci să cresc copii și-am rămas anima noi. Nu mai pot, am obosit de grea viață și-am avut. M-am rugit să cresc copii și-am rămas anima noi. Astăzi a debutat festivalul tradițional al meșteșugarilor, Zilele Diasporei. Evenimentul este dedicat romașcanilor care muncesc în afara țării, iar în această perioadă sunt acasă pentru a petrece în sânul familiei. Festivalul a fost inaugurat de primarul municipiului Roman, Lucian Micu. Edilul local a stat de vorbă cu unii comercianți veniți din diferite zone ale României, a dat mâna cu ei și chiar a gustat din unele bunătăți tradiționale. Un festival organizat sub egida manifestărilor Zilele Diasporei, acolo unde am readus la Roman meșteri populari, unde vrem să le arătăm tinerilor tradițiile autentice românești și de asemenea să oferim romașcanilor, atât celor plecați în străinătate, cât și celor de acasă, 3 zile de spectacole, de voie bună, acolo unde avem artiști care nu au mai fost în trecut la Roman. Încercăm practic de la un eveniment cultural la altul să aducem artiști care nu au mai trecut pe la Roman și de asemenea iarăși trebuie să readucem aminte faptul că întreaga manifestare nu a presupus costuri din partea bugetului local. Noi am pus la dispoziție doar terenul aferent desfășurării acestei manifestări și plata utilităților, toate celelalte cheltuieli fiind suportate de către organizatori. Vremea este bună, îi așteptăm pe romașcani într-un număr cât mai mare. Deja am observat că, iată, încă de la deschidere există un anumit trafic al romașcanilor pe la comercianți. Îi așteptăm și de seară în zona de alimentație publică și de asemenea în zona scenei. Am amplasat o, după cum anunțam încă de la începutul acestei săptămâni, într-o zonă care să nu deranjeze traficul rutier. Standurile amenajate de comercianți oferă romașcanilor o gamă variată de produse, de la haine de blană la celebrele ii românești, vase din ceramică, vase șlefuite din lemn, diferite sortimente de brânzeturi, produse tradiționale preparate din carne, iar de la acest eveniment nu putea lipsi celebrul chiurtoșcolac, o rețetă veche de mai bine de 500 de ani. Avem tot felul de gust, avem cu nucă, cu cocos, cu scărțișoare, cu zahăr, deci avem cu ciocolată, no, mai avem tot felul. Ce cumpără romașcanii? Ce preferă? Cu nucă. Prima dată cu nucă cumpără. Așa am 16 ani de când am la târguri în toată țara, să merg popular. Și am nici aici la dumneavoastră, aici la Roman, ne place. Ne prezentați și nouă un port popular, tradițional românesc și ce cuprinde? Ce cuprinde? Da, aici am cămașa care este cusută, e altița, încrețala și costișatul. Și aici ai pielea găinii și aici e tibită în găurele și care se termină cu catrință, care se pune de sub cipoale și burneți, trestuță, bondița, opinci, ciorap și batic. Cu cine ați venit la acest eveniment? Cu soția și cu copii. Un eveniment, da, binevenit pentru orașul nostru Roman. Sperăm să mai, cât mai des să fie. Ați venit cu copiii să sară aici, la parcul de distracții, să-și consume energia? Consumă energia și bunăvoința de a veni cât mai, număr cât mai mare pentru... Ce părere aveți de produsele care se comercializează la acest târg? Ce ați cumpărat? Pentru copii, chiurtoș. Foarte frumos. Pentru tine. Foarte frumos. Ar trebui mai dese astfel de evenimente? Sigur că da, da. Noi suntem în vacanță acum și e prima oară când e ceva aici. Ați venit să căutați ceva anume? Să mâncăm ceva, să gustăm. Suntem pentru prima oară veniți. Da. Frumos, ne place. Ce ați venit să cumpărați? N-am cumpărat nimic, ne-am uitat doar, dar am mâncat mici și porumb. Vă plac micii? Foarte mult. Mie, lui nu.
La acest festival vor concerta Jules și Bambi, ansamblul Cununa Muntelui, Ștefan Enășel și Lorena, Fuego, ansamblul Gospodarii de la Său și Laura Haidău. Festivalul tradițional al meșteșugarilor Zilele Diasporei se va încheia duminică 27 august.